Sunt iubire David, m-am mai jucat jocul ăsta să văd cum funcționează toate astea și astăzi am decis să-l testăm ca să vedeți și voi despre ce-i vorba. Întâi să apăsați pe butonul de like și hai să începem. În 3, 2, 1 și ați apăsat, sper că ați apăsat. New game. Hai să începem joaca, băieți. Zice că e cea mai bună fabrică, e cea mai bună fabrică asta, să mergeți neapărat. She is the first doll actually able to have a conversation with a child. Hard to believe? Just watch. Așa. Hai să începem joca. Poppy playtime! Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one too. Hi, my name is Poppy. I love you. Can you help me polish my shoes? Why, of course, Poppy. Just like a real girl, Poppy always wants to look her best. Perfect. Thank you. Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a La poppy flower. început nu Is there sună anything else nimeni. you'd like to say, Poppy? I'm a real girl, just like you. What's the time? Playtime! Da, exact. If you've ever wanted to see how all of the Exact. nation's favorite Sună toys were created, frumos, toate Playtime Co. lumea is now frumoasă. offering factory tours at just $2.99 a Așa. person. An entire hour in the most Dacă mai magical vreți toy factory on episoade Earth. și mai What are you waiting vreți for? Come visit the cu factory. Poppy Playtime, dacă vreți să studiem Poppy Playtime, să mă anunțați pe mine, să scrieți mesaje și o să vorbim. Poppy Playtime, hai să începem joaca, nu mai stăm pe râsete. Am primit o scrisoare, you'll never die here, you loves me, Poppy Playtime. Haideți să înceapă joaca. Deci, boys, hai să începem cu începutul. Știți că ați văzut de la mulți youtuberi asta. Hi, my name is Leif Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co. factory. If you're seeing this, then you're trespassing. Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day. Taci, mă, odată. Trespasser, Taci. just to make you aware, while we Verde, pride ourselves roz, primarily on our high-quality galben, toys roșu, and excellent verde, child roz, care, we galben, also roșu, pride verde, ourselves roz. on our security. For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly Verde, contact the authorities. And galben, that's one of the roșu. more Gata, am reușit. aspects of our security system. No Am spoilers. reușit. So, you've got Haideți my să- warning. It's not too late to turn around. I Terminăm just jocul hope ăsta that you're rapid. certain whatever you're doing is working. Hai să ne uităm la Poppy Playtime. Ce zice aici? Grepeciurile. Ah, fine. Foarte fine. She's Grepeci. Of. Push the badge. Așa. Dacă n-ați ajuns până aici, să vă abonați. Să nu faceți asta acasă, că e periculos. Hai, dăm o dată grepeciurile, că am văzut asta 100.000 de ori. Ia, hai. Yes, am mânuța albastră, ia, pot să fac asta ce vreau eu. Hai să-l vedem pe girafa verde, albastră, pardon. Sunt și eu încurcat, că e prima dată când mai joc jocul ăsta. Hai să se încarce, haide.
asta. Wow, ce bună muzică ai! Wow, ce drăguț ești! Foarte drăguț! Hai să ne ocupăm serios. Să nu stăm pe vârfă. Ia ce se întâmplă? Opa, ne dă ok. Hai să dăm. Așa, să rezolvăm asta repede. Cred că vor dura câteva minute. Hai să scoatem curent. Dăm curent odată, băi. Dacă nu dai curent, ești fetiță. Nu la voi ziceam, că nu sunteți fetițe. Sau ceva la ăsta că e prost și nebun. Haide, mă. Haide odată. Bun, hai să vedem ce mai e. Oh, mâna girafei albastre. Vai, ce mă încurc. Mamă, băi. Ești nebun la cap. Cred că asta va dura ceva mult. O, ce aia? Ketchup pe jos. Nu mă întrebați ce e. Eu zic ketchup pe jos. Voi ziceți cum vreți voi. Eu zic ketchup. Haide, colectat. Haide. Poppy Playtime. Ce-mi place să mă joc Poppy Playtime. Nu mă întrebați cât de tare e jocul ăsta. Dar ce s-a întâmplat aici? Nu mă întrebați ce aici, iarăși ketchup pe jos. Aici nimic, nimic. Dacă vă place și mai vreți să de hai să urcăm scările, ce să zic. Urcăm ca șobolan.
there were less boxes. Anything less would be more habitable. Is that even a word? Habitable. Cam atât a fost episodul. Ne vedem cu episodul al doilea. Pa, pa!